Salut! Astăzi voi monta niște amortizoare la capota Dacia Spring. Am vrut de mult să instalez aceste piese, mai ales de când mi-am instalat acel Frank DIY. Fiind nevoie să deschid mult mai des capota, este mult mai comod dacă ai niște astfel de amortizoare. Și coletul meu a ajuns chiar în ultima zi a lui 2022. Cam așa arată, este conținutul pachetului. Aici avem toate piesele, toate șuruburile și ratele și așa mai departe. Acestea sunt piesele principale. Desigur veți găsi în descrierea clipului link către acestea și imediat vă dau și mai multe detalii asupra prețului și versiunilor pe care le puteți cumpăra de la acest vânzător. Sunt două versiuni de prețuri. Există această versiune negru simplu care costă 167 de lei aproape și apoi mai există mai multe versiuni colorate, să zic, care costă 210 lei. Deci și au și o textură așa de fibră de carbon și este pe albastru, pe negru, portocaliu, argintiu pe care le am și eu, roșu, violet și verde. Iar transportul până în România costă 30 de lei. Sunt și 11 review-uri cu 4,9 stele. Deci, mai mulți păsători au pus chiar și poze și sunt mulțumiți de acest produs. Avem și un scurt manual de instalare pentru Dacia Spring 2021-2024. Deci probabil știu ei ceva până în 2024 se va produce acest model de Spring. Da, și instalarea trebuie să fie destul de ușoară, adică nu e nevoie de găurit sau de altceva. Montajul trebuie să se facă peste, zic așa, șuruburile și găurile care sunt deja existente pe capotă și aici în para din față. Așa că hai să începem. Prima oară trebuie să prindem acest element sub primul șurub de aici de la prinderea capotei și o să folosesc o cheie de 13 pentru a-l desfileta și apoi punem piesa și înfiletăm la loc piulița. Cam așa a venit prinsă în partea de sus pe capotă și acum în partea de jos. În gaura aceasta trebuie să prindem celălalt element. Cam așa vine la un unghi de vreo 45 de grade și vine drept. Trebuie să vină cam așa ca să avem loc să punem amortizorul. Și aici o să prind cu acest șurub din pachet care are și două șaibe, una mai mare și una mai mică și o piuliță. Cam așa am prins în partea de jos, încă nu am strâns-o definitiv, adică am lăsat un pic să se miște ca să vedem cum montăm amortizorul. Am înfiletat la capete și elementele astea care vin aici în nuca de la partea de sus și în partea de jos, ca să pot ajusta. Așa că asta e ultima. Ar trebui să fie ultima operațiune și pe aia o să strâng foarte bine. Ok, este gata montajul. Hai să vedem acum cum se deschide capota. Da, trebuie să o ridici cu mâna cam până pe la jumătate și apoi ea se deschide singură. La două chestii trebuie să aveți grijă. În primul rând trebuie strânse foarte, foarte bine șuruburile, atât jos cât și sus. Eu prima oară am făcut aici o greșeală sus, nu am strâns prea bine și când am închis capota de test s-a mișcat elementul și s-a îndoit puțin aici. Deci trebuie foarte bine strânse și al doilea lucru să fiți atenți și la unghiul pieselor să fie exact cum sunt aici, adică la acesta de jos, unghiul să fie undeva spre colțul opus al parbrizului, astfel încât să creeze un unghi un pic mai mare de 90 de grade față de amortizor.
La fel și în stânga. Aici în stânga un pic incomodează la, să zicem, la recipientul pentru lichid de parbriz și poate și un pic aici la furtunaș. Dar nu cred că o să fie probleme. Da, și la fel, când o închizi, ea o pune rezistență cam până pe la jumătate și apoi cade singură. Da, eu nu o să trântesc ca să nu fac gălăgie, o să lasăm încetul. Da, cam asta a fost totul pentru astăzi. Aveți link în descrierea clipului. Eu vă mulțumesc pentru atenție. Nu uitați de like, share și abonare și ne vedem data viitoare.